O să vedem cum o să... Hai că nu mi-e rușine. Am mai făcut. Nu mi-e rușine. Haide! Hai să ne jucăm mai tu. Seria 4 în Minecraft, cred. Hai să vedem cum o să fie. Hai bă, încarcă-te și tu odată că mă plictisesc aici. Așa, mamă, ce mi-e foame! Aoleu! Deci că n-am mai mâncat de 4 zile. Probabil. Hai să vedem ce avem în chestele astea. Bate vântul. Ăsta nu bate vântul. Deci tot. Aici bate vântul. Bun, putem să ne craftăm, bă, dar pe mult. Hai să vedem. Pac. Hai să ne ducem jos. Că habar n-am de ce. Am 2 pickaxe-uri de... Nevermind, ba da, aveam 2, dar unul mi s-a dus la în cer. Și hai să vedem. Aici eu interzis. Nu-i nimic. Da, hai să vedem cum o să fie. Un zombie? Ce caută zombie că nu... Na. Și hai să vedem cum o să fie. Yay! Prin toată... Bună! Bună ziua! Bună seara! Și aici nu sap. Că acum am văzut o apă. Și nu vreau. Și hai să vedem. Așa. Supă pe lângă, mamă ce păsă. Așa. Și da, nu avem prea multe ce să facem pe lumea asta. Că e o lume foarte creatoasă. Cred că n-am nicio idee. Și o să vedem cum o să fie. Bă, dar mi-e foame, cât mănâncă porcul ăsta de caracter. Și, na, hai să vedem. Așa. Ce frumos. What the fuck? Cred că de sus, că nu am nicio idee. Și hai să vedem cum să fie. Ferma noastră ne-a crescut. Ne-a crescut. Vai de stai. Bă, ce se aude atât de zgomotul de... Uite, iarăși, bă. Fiule, tu. O să luăm habar. Ok. Și hai să vedem cum o să fie. Și... Na, hai să vedem cum o să fie. Interzis. Așa. Interzis peste tot, că normal că e interzis, că nu se putea mai interzis de atât. Nu aici, nu aici. Sau? Ba da. Acolo știu, nu știu cum să zice, aia, o
plajă. Așa. De ce nu mai pun? Așa. Nu ajunge. Mă duc să fac chiar și un semn, ca să nu mă duc eu ca un singur. Să nu mă duc ca să mă cumpăr și itemele. Bine, un pierd, dar trebuie să mă duc și rapid acolo, ca să nu mi le dispară, că mor dacă mi le dispare itemele mele. Sabia asta de iron, exul de iron și pickaxe-ul de iron și stone și haue? Habar n-am. Tot e de cupu. Dar ce vreau să fac? Așa. Dar nu găsesc nimic mai special de atât. Stai bă că sunt prost. Că eu vreau să fac un semn din habar cum se numește. Pac. Pac. Unde e? Uite-l. Cine moare? N-am nicio idee. Ok, o să ne trebuie ăsta, trebuiască. Ok. Mama, sunt și eu prost. Așa. Până ce un... nu există din aia cu... care se lipește pe sus? Nu știu că există. Nu mai știu dacă există. Îți trebuia fie. N-am nicio idee când nu prea folosesc din alea. Acum trebuie să-l sparg. Așa. Ceea ce să scriu grădină. Grădină, normal că e grădină. Și hai să vedem cum o să fie. Bă, nu. Acum, pe viitor. Pa.